Bun, toată gălceava asta este în jurul situației create de lipsa, iată, în sala de ședință a deputatului Găscan. Sigur că și noi avem o părere din ce se întâmplă. Pe mine mă miră faptul că colegii deputați, unii foști miniștri, ieri au creat această gălceavă în stradă și grupul Candu împreună cu grupul Șor toată ziua au protestat, au încurcat poliția să lucreze, au făcut fel de declarații că, iată, a fost sequestrat deputatul. În primul rând vrem să vă rugăm să ne dați o informație ce cu deputatul Găscan. Într-a doilea rând, părerea mea personală este că socialiștii și-au apărat marfa. În orice caz, deputatul Găscan, eu știu că este deputatul din grupul socialiștilor. Prin ce metode l-au ademenit cei de la Pro-Moldova, eu nu știu, putem să presupunem. Dar toată zarva asta în jurul ideii că a fost sequestrat un deputat, sigur că este o acțiune politică care, eu sunt convins, creează o impresie foarte proastă la populația Republicii Moldova. Fiindcă se vorbește de un deputat care este viu, care a făcut și o declarație ieri și din câte înțeleg nu este un copil și nu este o păpușă ca să fie undeva ascunsă. Este o persoană care am privit toți declarația de ieri. De aceea, eu cred că